Salutare lume, bine v-am găsit la un nou episod de Brawl Stars. Astăzi suntem pe contul meu mic, pe care am început să mă joc de acum o zi, cam așa. Și am strâns cât de cât niște brawleri, 9 brawleri, nu sunt așa mulți. Și vreau să vă arăt acum și contul meu mare. Și dacă vă place acest episod, nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe dacă n-ați făcut-o deja. Hai să dăm aici, repede. Unde-i? Uite-l aici. L-am găsit. Gata. Asta este contul meu mare. L-am făcut de 1000 de trofee și eu, când am făcut ultimul episod, eram la 5000. Am făcut 3150 de trofee și cam ăștia sunt toți brawlerii mei. N-am așa mulți, dar îl am pe Gale, brodere. Am Brawl Pass-ul. Brawl Pass-ul e foarte fain. Și acum noi intrăm pe contul nostru mic ca să ne jucăm acolo. Haideți să începem. Acum am luat-o și eu 10 minute, am luat-o pe Jessie și acum vom juca cu ea la solo. Sau prima oară, stați să vedem dacă avem misiuni de făcut. Avem una cu Nita, care e foarte aproape de terminat, și una cu Brawl Ball-ul. Hai să jucăm cu Nita la Brawl Ball prima oară ca să fac 2 misiuni deodată. Așa e mult mai ușor și mai simplu. Haideți să începem. Avem un Colt, Bull și Nita. Ia de aici. Opa, măr la moi mic. Mort. Easy. Repede. Nu, bro, dăraș. Yes. Mersi, Kepub. Ce nume drăguț. Sună simpatic. Și ușor m-a omorât. Toți deodată pe mine. Hai să-mi arunc cursulețul. Să mergem la luptă. Oricum imediat câștigăm. N-are sens să mă mai chinui. Gata, am gătat un match. Hai să vedem cât mai avem de făcut. Mai avem ceva. Mai avem. Am luat și 50 de bănuți. Perfect. Și acum hai să mai băgăm un meci de Brawl Ball. Hai, încarcă-te. Așa. Hai să începem. Sunt o Nita, o Penny și un El Primo. Ok. El Primo nu se mișcă, așa că avem un punct în plus. Pa, El Primo, ești noob. Easy, brodere, mai învață. Mamă, ce ușor a fost. Dacă se mișcă, nu se mișcă El Primo nici de data asta. Mamă, ce mai frumoasă zi din viața mea. Se mișcă El Primo. Mamă, ia stai să vezi că se mișcă. Mamă, El Primo e pro player. Până nu mi-am dat seama că suntem cu un Nani în echipă. Mamă, Nani, brodere. Ăsta de-abia a apărut Nani și deja l-a cumpărat. Ce șmecher. Mie, sincer, nu prea îmi place Nani, nu-i cine știe ce. Mai ales că e foarte greu ținta să o pui pe oameni. Asta mi se pare mie cel mai greu. Brodăraș! Ce fain a fost meciul ăsta. Hai că mai avem puțin. Uite, dau și eu play again cu ei. Că vor să jucăm, am în 2-3. Și na, ăsta este contul meu mic. M-am apucat de el. Sperăm doar că nu vreau ca contul ăsta să-l dau la nimeni. Nu o să dau la nimeni contul ăsta. De contulețul meu. Hai să vă bat, Mărlani. Aoleu. Ușor, bă! Ce v-am făcut?
Mamă, Nita. Mamă, dar Nita asta e bună. Și de-abia că reușesc să o bat cu power-ul meu mic. Și cu Poco, care e de... cu toți acolo care se bată, nu reușesc să omoare un urs. Ești nebun la cap. Normal. Uite, bă, așa se face. Uite așa, vezi? Dai, așa. Măcar mingea la cine trebuie. Apărați-mă, please. Thank you. Aoleu, Shelly. Nu, bă, nu-i corect, brodere. Bă, nu-i corect. N-ai ce face, nu-i corect. Cu echiperii mei nu mă ajută deloc. Și ăștia lucră așa de bine în echipă. Bă, știi ceva? Eu nu mai fac nimic, stau nemișcat. Cu echiperii mei oricum îți de căcat. Opa, bat nu prea. Stai și ele, aici. Hai cu mine, încet. Hai, știu că putem. Nu, bă, dar de ce nu trage când dau eu să tragă? Eu nu mai înțeleg nimic în jocul ăsta. Nimic. Ia dici! Oh, aleluia! Mersi, biezăule. Mai avem 20 de secunde. Shelly nu se mai mișcă. Foarte bine. Mai avem 15 secunde. Mamă, dacă dau ăștia gol acum, eu mă enervez. Toată lumea să stea în poartă. Bă, ajutor! Așa, yes. Valea de aici. Easy, brodere. Mamă, ce fain a fost. Ăsta e ultimul meci care mai băgăm la Brawl Ball și după aceea terminăm. Că deja nu mai pot. I don't mai pot. Mamă, Rozosino. Bă, nu-i corect. Barley ăla e incorect. Ești incorect, copile. Incorrected. Ce, mă? Te dai, mă, la mine, mă? Bă, copil prost. Bă, da. Aoleu. Ce echipă șmecheră am să mor eu. Așa șmecheră. Mă întreb de ce încă nu-și dau autogol. Hai să încercăm să câștigăm. Tot 0-0 e pe bine. Pe bine. Aoleu, Shelly, bă, de ce n-ai milă? Bă, mârleană mică. Hai, Roza, du-te și dă gol, Roza. Dacă poți asta, Roza, ești prietenoasă. Easy, brodere. Ia de aici, bă, ce mai faci tu? Nu da gol, te rog! Nu! Bă, eu nu mai știu ce se întâmplă aici. Urs! Bum! Cabaravam! Aoleu, bă, și le face prăpăd. Asta e. Am pierdut. Asta e. Măcar să sperăm că am făcut quest-urile. Le-am făcut, gigele. Hai să vedem ce primim aici. Primim un Brawl Box. Haideți să-l deschidem. Cum ar fi acum? Nani, să pice. Ok, oameni buni, cam atât a fost pentru episodul de azi. Eu am fost Angelo. Pa, pa!